Jucărie, bă. Bă, jucăria, bă. Bă, tu ce stai, bă, aici, bă? Bă, tu ce stai, bă, aici, bă? Bă, frumos, mic. Bă, și tu ești, mă, frumos, mă. Și tu, mă. Și tu, mă, și tu. Ia uite ce vine la mine. Nu mă cap de el. Bă, te iau acasă la Molly. Bă, te iau acasă la Molly, la pisica mea. Uite ce frumoasă ești. Ia uite. Uite, uite ce se joacă. Au, mau, hai. Ia să vă cum te dai de rostogolul, ia. Ia, ai, Doamne. Oi, ce mic sunt. Oi, ce mic sunt. Oi, ce mic și frumos sunt. Uite ce-mi face, să-mi face așa la cap. Oi, ce mă răsfăț. Uite și ăștia ce se joacă aici amândoi. Uite, mami, ce se joacă ei acolo. De ce nu te joci cu ei? Zi. Că mă joc singur. Zi. De ce nu te joci cu ei? Că te-ai obișnuit aici la mine, aici? Te-ai obișnuit aici la mine? Da. Ce-ai obișnuit la mine aici? Aha. Te-ai obișnuit aici la mine? Zi, te-ai obișnuit aici la mine? Au, Doamne! Au, Doamne, ce frumoși sunt! Au, Doamne, ce frumoase sunt! Au, Doamne, ce frumoase sunt! Au, Doamne, ce frumoase sunt, mami, au! Au, Doamne, ce frumoase sunt! Au, Doamne! Au, Doamne, au! Au, Doamne, au! Bă! Bă, frumos! Bă, băi, ce faceți, mă, aici? Bă, băi, ce faceți, mă, aici, mă? Bă, tiguț, bă! Bă, tiguț! Bă, tiguț, bă! Bă, tiguț, bă! Bă, tiguț, bă!